the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the end. Veni pe canal. Important ar fi să nu mai zică așa. Da. Și de ce? De ce? Azi mi-a venit un Mercedes GL la care trebuie să retapizăm volanul. O să vă arăt cum se dă jos. Sunt două găuri, orificii. Că am înțeles că găuri nu-i bine dacă zic. Una aici și una e pe partea cealaltă, stânga-dreapta. Trebuie o șurubelniță dreaptă. Vine băgat drept, trebuie să simți un pic de rezistență undeva în partea de jos. De aici e relativ simplu. Astea două mufe trebuie scoase cu clemele astea de aici. Airbag-ul vine scos, pe mijloc are imbus, nu știu dimensiunea, da, e imbus și cam atât. Aici în interior are semne. Când îl pui înapoi trebuie să vadă dunga de aici de jos, de la dinți și semnul ăsta de aici. Și nu mai are voie. Asta te nu asta. Da, nu mai intră peste. Atunci nu mai te. Da, omul zicea că vrea să-i curățăm și partea asta de cauciuc de aici. Dar nu pot ajuta din păcate, că nu știu cum să-i dau jos cauciucul ăsta. Și? O să încerc un pic cu soluții de aia albastră, dar nu cred. Eu știu că la unul de BMW ce le-am mai făcut, au ieșit cu de aia, dar... Da, la ăsta e numai o bucată mică dusă în puii mei și nu știu unde e bun, dacă e bine sau nu. Plus că e și mult și trimul ăsta cromat nu-l poți da jos, că e lipit pe spate. Adică se poate da jos, dar... Și ca să ajungi să-l duci până în capăt. Două șurube la panele. Și aici ufele astea, e asta mov și aia albastră, care trebuie scoase ca să le poți da jos. Nu albastră, neagră. Albastră cred că e de la altceva. Și cam atât. Dăm jos pielea și ne apucăm de tapizat. Am terminat de retapizat volanul, urmează să-l pun în mașină.
O să vă arăt câteva cadre care le-am făcut cu volanul când e gata. O să vă arăt și montat pe mașină și o să vă arăt după aia ce urmează să facem. Trebuie să-i facem și la ăsta volanul. La scaun avem un pic de reparat aici. O să vedeți ce facem și din volanul ăsta, că nu-l păstrăm așa cum e.